Salutare tuturor și bine v-am regăsit! În continuare, voi arăta cum se ansamblează și cum se montează cositoarea cu 3 talere pe mini-tractorul ProGarden Campo T18. Pe parcursul acestui videoclip vei putea urmări întregul proces, de la despachetare și ansamblare, la montarea transmisiei pe mini-tractor, reglajele necesare și verificările finale. Toate aceste secțiuni sunt împărțite în capitole, astfel încât să puteți derula rapid la partea care vă interesează. Informații despre prețurile utilajelor prezentate găsiți mai jos, în descrierea acestui video. Cositoarea este livrată într-o cutie solidă din lemn, în interiorul căreia se găsesc următoarele componente: timoneria de comandă a inversorului de sens, protecția cu relei finale de transmisie împreună cu suportul și rola întinzătorului, cele 2 patine de ghidaj care ajută la urmărirea conturului terenului, trei talere de cosire, fiecare prevăzut cu 4 cuțite mobile premontate. Talerele includ și câte o șaibă specială pentru fixare, sistemul de comandă al întinzătorului cu relei principale, ansamblul inversorului de sens cu ambreiajul, cureaua principală și fulia pentru motor, suportul de prindere al cositorii pe mini-tractor, cureaua secundară de transmisie și, în final, cadrul de susținere al cositorii împreună cu transmisia cu arbori și pinioane și grupurile conice care învârt fiecare taler de cosire. În aceste imagini puteți vedea toate elementele livrate împreună cu această cositoare. Voi continua cu prima etapă a ansamblării, în care vom monta patinele de ghidaj, talerele și suportul articulat care susține cadrul cositorii. Patina de ghidaj din partea dreaptă se fixează cu 4 șuruburi prevăzute cu șaibe elastice. Aceste patine alunecă pe suprafața solului și permit cositorii să urmărească forma terenului. În partea stângă, fixarea se face doar cu 3 șuruburi, prevăzute și ele cu șaibe elastice antidesfiletare. Acum vom fixa cele 3 talere de cosire. Fiecare taler se montează pe arborile cu caneluri al grupului conic, după care se adaugă șaiba plată specială livrată împreună cu talerele. La final, întregul ansamblu se fixează cu o piuliță cu autoblocare. Procedăm în același fel și pentru ultimul taler. După montarea celor 3 discuri de cosire, verificăm dacă toate se învârt corect, fără să fie dezechilibrate sau să atingă alte componente. O îmbunătățire importantă adusă odată cu trecerea la modelul cu 3 discuri este noul sistem de prindere. Acesta include un mecanism care permite cositoarei să urmărească conturul terenului. Sistemul de fixare este solid și ușor de reglat în funcție de poziția finală de montare pe mini-tractor. Suportul articulat se montează pe cadrul cositorii cu ajutorul a 2 brățări de prindere, fiecare fixată cu câte 2 șuruburi. Le poziționăm, punem șuruburile, însă strângerea finală se va face după cuplarea pe mini-tractor, atunci când putem stabili poziția finală. Urmează etapa de instalare a mecanismelor de transmisie pe mini-tractor. Capota și grila frontală nu îmi permit să filmez clar detaliile montajului, așa că le vom demonta, însă această operațiune nu este necesară în mod obișnuit.
Cositoarea este antrenată de motor și se cuplează în locul demarorului cu sfoară, pe care va trebui să-l demontăm. Pentru demontarea oalei de antrenare a demarorului avem nevoie de o cheie tubulară de 24 de mm cu care vom desfileta piulița de fixare. În acest loc vom monta o fulie specială care va antrena mecanismele cositorii. Montați fulia cu atenție și centrați corect ventilatorul care asigură răcirea motorului. Pentru instalarea pe un motor diesel, singura diferență este modalitatea de prindere a acestei fulii pe arborele motorului. În cazul motoarelor diesel, prinderea se realizează cu 4 șuruburi cu cap imbus. Montăm acum ansamblul, care include inversorul de sens și ambreiajul cositorii. Acesta se fixează cu 3 șuruburi cu piulițe de șasiul mini-tractorului. Poziționăm cureaua principală sub tija de ghidaj și sub rola întinzătorului, care funcționează și ca ambreiaj, apoi o trecem prin canalul fuliei montate pe motor. Fixăm întregul ansamblu cu cele 3 șuruburi. Găurile ovale din suportul de prindere permit ajustarea poziției și reglarea întinderii curelei principale. Tija metalică, care împiedică cureaua să sară de pe ghidaj, este în acest caz prea aproape de fulie și trebuie repoziționată. Observați acum că tija este suficient de aproape de curea pentru a o împiedica să sară de pe fulie, dar suficient de departe încât să nu frece de aceasta. Montăm acum rola întinzătorului pentru cureaua secundară. Suportul acesteia se fixează cu 2 șuruburi pe cupla din față. Aici se vede cursa de reglaj care permite ajustarea întinderii curelei secundare. Maneta de comandă a ambreiajului se montează pe coloana de direcție. Pentru a o fixa, trebuie mai întâi să ridicăm maneta de accelerație și blocul de lumini. Prinderea se face în 2 puncte, jos cu un șurub al casetei de direcție, iar sus direct în blocul de lumini. În funcție de lot, pot exista mai multe variante ale acestei manete. Cea prezentată în acest video este prea apropiată de blocul de comandă al luminilor și este greu de folosit. Pentru a corecta acest inconvenient, trebuie să o îndoim la 90 de grade. În majoritatea cazurilor însă, maneta are deja o formă potrivită, astfel că această etapă poate fi sărită. Desfacem cele 3 șuruburi de fixare pentru a putea scoate maneta. Apoi, marcăm locul în care o vom îndoi. Cu ajutorul unei menghine și al unei țevi, am îndoit maneta, care va fi acum mult mai ușor de folosit. Punem acum la loc toate piesele.
Fixăm maneta ambreiajului pe mini-tractor. Mai întâi fixăm șurubul de prindere pe blocul de lumini, pentru a putea regla ușor poziția finală. Apoi fixăm și suportul din partea de jos. Am lăsat șurubul acesta slab pentru a putea mișca maneta, iar acum îl putem strânge bine. Putem să conectăm cablul de comandă al întinzătorului. Verificăm și dacă este nevoie reglăm întinderea cablului de comandă. Vom instala maneta de comandă a reductorului, care include inversorul de sens cu poziție neutră. Aceasta se fixează cu 4 șuruburi. Axul de comandă al inversorului are caneluri care asigură că pârghia de comandă rămâne pe poziție. Lungimea tijei de comandă se reglează prin înșurubare, iar pârghia se fixează cu șurubul de strângere. Verificăm funcționarea mecanismului și, dacă este necesar, ajustăm lungimea tijei și poziția pârghiei pe ax. La final, strângem bine toate șuruburile. Aici se poate vedea cum funcționează inversorul de sens cu cele 3 poziții: neutră, înainte și înapoi. Am montat inversorul de sens, am testat ambreiajul și sistemul de comandă, așa că acum putem pune la loc masca frontală și capota. Vom continua cu montarea cositorii pe mini-tractor. Prima dată extindem cilindrul hidraulic. Apoi scoatem bolțul, șaiba și splintul de reținere. Pentru a putea introduce cositoarea, trebuie mai întâi să scoatem bolțurile de fixare livrate împreună cu mini-tractorul. Cositoarea se montează în cupla de accesorii frontală, unde se prinde cu 2 bolțuri prevăzute cu splinturi de siguranță, așa cum vedeți în aceste imagini.
După ce am fixat suportul în cuplă, montăm capătul cilindrului hidraulic. Înainte să instalăm cureaua de transmisie, slăbim suportul de prindere, care trebuie să se poată mișca liber. De asemenea, vom scoate și rola întinzătorului pentru a avea acces mai ușor. Cu inversorul în poziția neutră, așezăm cureaua pe fulia acestuia, apoi pe fulia cositorii și rotim de un taler până când cureaua intră corect în canalul fuliei. Acum putem fixa ferm cositoarea în suport. Montăm la loc rola întinzătoare și o strângem astfel încât cureaua să fie bine întinsă. Înainte să fixăm și capacul de protecție al curelei, facem câteva probe pentru a ne asigura că mecanismele funcționează corect. Pornim motorul și verificăm ambreiajul. Acesta trebuie să cupleze și să decupleze corect. Dacă nu folosiți cositoarea, lăsați ambreiajul cuplat și reductorul pe neutru sau scoateți cureaua principală, ca să evitați uzura acesteia. Verificăm schimbarea sensului de rotație. Verificăm funcționarea sistemului hidraulic de ridicare și coborâre. Odată cu acest model, a fost modificat și sistemul de prindere, care are acum poziție flotantă și poate urmări forma terenului. După ce am verificat funcționarea mecanismelor, putem să fixăm și capacul de protecție. Acesta este prevăzut cu un suport care se fixează cu 2 șuruburi pe mini-tractor, iar cu alte 2 susține capacul de protecție. Sper că această prezentare detaliată v-a fost utilă. Așa cum ați putut observa pe parcursul acestui material, ansamblarea și instalarea nu sunt complicate, însă necesită un minim de cunoștințe de mecanică. Dacă consider că această operațiune este prea complicată, îți recomand să ceri ajutorul unui atelier specializat. Dacă aveți întrebări sau vreți să împărtășiți propriile experiențe cu acest utilaj, vă rog să lăsați un comentariu mai jos. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut și să vă abonați pentru mai multe teste și prezentări. Vă mulțumesc pentru vizionare și pe data viitoare!